Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre semănarea castraveților pentru răsaduri. Castraveții se pot semăna în câmp deschis sau putem să producem răsaduri ca să le transplantăm ulterior în grădină. Așadar, astăzi vorbim despre semănarea castraveților pentru răsaduri. Ca să obținem răsaduri puternice și sănătoase de castraveți, trebuie să respectăm câteva reguli obligatorii. Și aceste reguli trebuie respectate de la bun început. Pentru că dacă greșim undeva atunci când semănăm castraveții noștri, răsadurile noastre pot suferi și chiar putem să le pierdem. Tocmai de aceea, mare atenție la subiectul de azi. Între timp, puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările și lăsați un like la acest video dacă considerați că aceste informații vă sunt de folos. Așadar, regula numărul 1, alegem cu grijă semințele de castraveți. Dacă dumneavoastră aveți seră sau solar unde urmează să cultivați castraveții dumneavoastră, atunci v-aș recomanda un tip de castraveți partenocarpic, adică acei castraveți care nu au nevoie de polenizatori. Și acești castraveți formează direct flori feminine unde se formează fructe, fără polenizare, adică în cazul acesta polenizarea nu este necesară pentru formarea fructelor. Dacă dumneavoastră cultivați castraveții dumneavoastră în câmp deschis, atunci puteți alegeți ori un tip partenocarpic, ori puteți alegeți castraveți care au nevoie de polenizatori, adică acei castraveți care formează atât flori feminine cât și flori masculine. Și fără polenizare, astfel de castraveți nu formează fructe. 1. 2. Alegeți acei castraveți. Dacă, de exemplu, doriți să obțineți recolte mai timpurii de castraveți, tocmai de aceea producem răsaduri, pentru că în cazul acesta recolta va fi mai timpurie, trebuie să alegeți și un soi timpuriu. De regulă, soiurile sau hibrizii timpurii de castraveți au o perioadă de vegetație cuprinsă între 30 și 40 de zile. Soiurile semi-târzii sau târzii au o perioadă mai lungă de vegetație. Puteți să plantați atât soiuri timpurii cât și soiuri târzii și în cazul acesta veți culege castraveți pe parcursul întregului sezon. Sau puteți să semănați, de exemplu, castraveți de 2-3 ori pe sezon. Adică o dată primăvară, o dată vară și o dată, să zicem, în luna august, sfârșitul lunii august, ca să culegeți castraveți și toamnă până când va veni frigul. Aici, dumneavoastră, puteți să alegeți acea metodă care vi se potrivește cel mai bine. Așadar, primul lucru, ne-am lămurit alegerea semințelor, alegerea soiului după dorințele noastre. 2. Trebuie să știm foarte bine momentul în care vom semăna semințele noastre de castraveți. Acest moment se poate calcula foarte ușor, la fel ca și la alte culturi. Pentru acest calcul vom avea nevoie de data aproximativă la care transplantăm răsadurile noastre în grădină și perioada de răsad. Data aproximativă este atunci când solul, atenție, solul este foarte important, să aibă temperatură de minim 16 grade. Iar perioada de răsad la castraveți poate fi cuprinsă între 15 și 30 de zile. Atenție, nu se recomandă și chiar este interzis, dacă doriți să aveți răsaduri sănătoase, este interzis să le țineți mai mult de 30 de zile în această stare, adică captive în pahare sau în ghivece. Pentru că, în cazul acesta, castraveții vor suferi. Rădăcina se dezvoltă foarte repede și, în cazul acesta, ea se va simți înghesuită, ea nu va avea spațiu și, în cazul acesta, acest lucru se va reflecta negativ asupra dezvoltării părții supraterane. Castraveții dumneavoastră, adică răsadurile, vor fi alungite, subțirele și este foarte rău dacă răsadurile dumneavoastră înfloresc înainte ca ele să fie transplantate în grădină. Dacă se întâmplă acest lucru, să știți că recolte bogate nu veți obține. Așadar, atenție mare la momentul în care semănăm semințele noastre de castraveți. Următorul lucru extrem de important este vasul pe care îl alegem. În primul rând, nu semănăm castraveții în niciun caz în răsadnițe comune, pentru că castraveții nu suportă repicarea. Repicarea poate răni rădăcinile castraveților atât de mult încât putem să le pierdem
pentru că castraveții au rădăcinile castraveților sunt foarte sensibile și nu suportă ca ele să fie deranjate, rupte, rănite. Și în cazul acesta, în cel mai bun caz, veți aștepta foarte mult timp ca răsadurile să își revină, să se vindece. În cel mai rău caz, puteți să le pierdeți de tot. Așa că fiți foarte atenți, de la bun început alegem vase individuale. Dacă perioada de răsad, adică dacă veți ține răsadurile dumneavoastră în vase până în momentul transplantării, o perioadă până la 15, maxim 20 de zile, atunci alegeți vase cu un volum de 200-300 de mililitri. Dacă veți ține răsadurile dumneavoastră o perioadă de 20-30 de zile, atunci alegeți vase de 450-500 de mililitri. Este obligatoriu. În cazul acesta, rădăcinile se vor simți confortabil. Nu se transplantează, castraveții nu se transplantează dintr-un vas mai mic într-un vas mai mare, tocmai ca să nu îi rănim rădăcinile. Nu se procedează la fel ca și în cazul cu roșiile sau ardeii sau vinetele. Da? În cazul acesta, acel vas în care castraveții își vor petrece toată perioada de răsad va fi singurul vas. Deci am ales un pahar sau un ghiveci și acela va fi casa castraveților noștri până la transplantarea lor în grădină. Aveți mare grijă la acest lucru. Următorul lucru, de asemenea extrem de important, este atunci când semănăm castraveții noștri, ce substrat, cum alegem sau cum pregătim acel substrat. Substratul pentru castraveți trebuie să fie obligatoriu, afânat, permeabil, ușor, pentru că, de asemenea, castraveților nu le place ca rădăcinile lor să fie apăsate de un sol greu. Tocmai de aceea, dacă folosiți pământul dumneavoastră din grădină, acesta obligatoriu trebuie amestecat cu alte ingrediente care îl vor face mai afânat. Dacă folosiți pământ de grădină, obligatoriu puteți să adăugați ori compost, ori vermicompost, ori nisip și compost și vermicompost. Sau, de asemenea, adăugați agroperlit sau vermiculit. Toate aceste ingrediente, ori unul dintre aceste ingrediente, este obligatoriu să adăugați la pământul dumneavoastră din grădină. Pentru că oricât de ușor ar fi pământul dumneavoastră din grădină, acesta se va tasa atunci când se va afla în vase, având în vedere că vasele nu sunt atât de mari, pământul se tasează de laudări și atunci castraveții nu se vor simți confortabil. Iar dacă dumneavoastră cumpărați și pregătiți substrat din acele ingrediente pe care le cumpărați, atunci puteți să pregătiți substratul dumneavoastră din turbă, din vermicompost sau compost, la care adăugați agroperlit sau vermiculit. Aceste ingrediente și cantitățile acestora le vedeți acum pe ecran ca să știți aproximativ cum puteți să pregătiți un substrat corect. Dacă folosiți compost sau vermicompost, să știți că nu este nevoie să vă mai fertilizați castraveții, pentru că aceste ingrediente vor fi de ajuns și castraveții se vor simți confortabil și vor primi toate acele micro și macroelemente de care au nevoie în timpul creșterii, adică cât își vor petrece viața în acele vase în care le semănăm noi. Următorul moment, la fel de important, este adâncimea la care semănăm castraveții noștri. Am observat că sunt mulți grădinari care au această tendință de a îngropa cât mai adânc semințele lor de castraveți. Am primit multe întrebări și în cazul acesta, cu siguranță am pus multe întrebări și eu la rândul meu ca să îmi dau seama ce se întâmplă. Pentru că mulți grădinari mi-au scris și anii trecuți că semințele castraveților nu au răsărit, adică castraveții nu au răsărit, a trecut deja mult timp, ce să facă cu acești castraveți? Iată, și întrebându-i, punându-le mai multe întrebări, am ajuns la concluzie că adâncimea a fost prea mare. Adâncimea la care semănăm castraveții noștri trebuie să fie în jur de 1 centimetru. Nu trebuie să adâncim la 5 centimetri în castraveții noștri, pentru că semințele nu vor avea puterea de a ieși, de a răsări. Tocmai de aceea 1 centimetru este de ajuns. La fel ca și în cazul roșiilor, ardeilor și vinetelor, facem o gropiță în
substrat, punem sămânța noastră și acoperim. Și pe urmă, cu siguranță, udăm deasupra și este de ajuns. De asemenea, atunci când pregătim substratul, trebuie să avem grijă ca acesta să fie udat foarte bine și nu uităm de găuri de drenaj. Dacă nu aveți ghivece sau pahare de plastic, puteți să folosiți sticle de plastic tăiate în două sau puteți să folosiți și acele ambalaje de la produse lactate sau de la sucuri, acele tetrapacuri și așa mai departe. Despre acele vase în care putem planta, în care putem semăna semințele noastre, am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți mai târziu ce variante aveți, adică acele vase pe care nu dați niciun ban. Următorul moment, dragi prieteni, este acela că după ce am semănat castraveții noștri, trebuie neapărat să acoperim acele vase cu o folie, pentru că altfel substratul se va usca și va exista pericolul ca semințele noastre să nu germineze. Despre acest lucru am mai vorbit și anii trecuți, tocmai de aceea acoperim cu o folie și, atenție, ținem castraveții noștri, adică semințele noastre pe care le-am semănat, le ținem la o temperatură de 25-27 de grade. Acest lucru este obligatoriu pentru că castraveții sunt iubitori de căldură și dacă temperatura este mai scăzută, atunci germinarea va dura mai mult, iar dacă temperatura este foarte scăzută, dacă, de exemplu, temperatura va fi sub 15 grade, atunci există riscul ca castraveții să nu germineze deloc. Acest lucru, de asemenea, este foarte important. Am fost întrebată de termenul de păstrare a semințelor de castraveți. Castraveții, la fel ca și rudele lor, adică dovlecei, dovleci, pepene verde, pepene roșu și așa mai departe și alți reprezentanți ai familiei Cucurbitaceae, au niște semințe cu o viață lungă. Semințele castraveților se pot păstra până la 10, 12 sau poate puțin mai mult ani, pentru că așa este natura lor, ele se păstrează foarte bine și, atenție, potențialul lor maxim este în anul 2-4. Deci nu semințele castraveților proaspete, ci în anul 2-4 potențialul lor este maxim. Iată, acesta este un mic secret despre semințele castraveților. Așadar, dacă aveți semințe expirate de castraveți, de exemplu, scrie că acestea au expirat anul trecut sau acum 2 ani, liniștiți, puteți să îi semănați și în niciun caz să nu le aruncați aceste semințe. Și de asemenea am fost întrebată dacă este obligatoriu să punem la germinat semințele noastre de castraveți. În cazul castraveților, acest lucru nu este obligatoriu, pentru că semințele de castraveți germinează foarte repede și tocmai de aceea le putem semăna direct, așa, uscate, mai ales dacă aveți semințe tratate cu fungicide, adică acele semințe care au culoare verde, roșie, roz sau albastru, acestea se seamănă obligatoriu în stare uscată și veți observa că după 3-5 zile deja castraveții dumneavoastră vor răsări și nu veți avea niciun fel de probleme. Dar dacă aveți semințe foarte vechi sau nu sunteți siguri de calitatea acestora, atunci da, puteți să puneți semințele dumneavoastră de castraveți la germinat și veți observa că într-o zi, maxim 2, deja acele semințe care sunt vii, ele vor germina. Cum le punem la germinat? Știm foarte bine. Alegem un vas, punem un șervețel sau o cârpă din bumbac sau punem o lavetă sau orice alt material, pulverizăm cu apă, așezăm semințele noastre, pulverizăm încă o dată, acoperim cu un capac și punem la temperatură de 25-27 de grade. Și în cazul acesta veți observa că acele semințe care sunt viabile vor germina destul de repede. Dragi prieteni, sper că am reușit să vă răspund la toate întrebările legate de acest subiect și vă mulțumesc pentru toate întrebările pe care mi le trimiteți și iată că datorită dumneavoastră a apărut și acest video.
Eu vă aștept ca de obicei în comentarii, nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Nu uitați să lăsați un like la acest video dacă acest material vă este de folos și ca alți grădinari să găsească acest material mai repede și mai ușor pe canalul meu. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!